Lăsați-l să ajungă, că după aia... Uite, acum vine moș. Uite-te acolo, sunt Uitați-l cum vine, e bătrân, a călătorit foarte mult ca să ajungă la Râșnov. Aplaudați-l, să-l primim cum se cuvine. Da. Hai, moșule, hai, moșule! Fiți atenți ce tolbă plină cu jucării are pentru fiecare, dar numai în seara de Crăciun. Hai, moșule, hai! Moșul este bătrân. Bine ai venit, moșule! M-am găsit! Ați mai crescut sau sunteți alții, dragii mei? Că tare mari sunteți! Oh, ia ce fecior! Mă ajută și pe mine cineva cu bastonașul? Bună seara, domn primar! Bună seara, Râșnov! Greu, dar meritat! Trebuie să recunosc că primul lucru care vreau să-l spun e faptul că de la Râșnov am primit și astă vară scrisori și dintre toți copiii, cel mai insistent a fost domn primar, care a zis: dragă moșule, eu mă exprim mai modern, faci cum faci, vină iar la Râșnov. Și am venit la Râșnov, dragii mei, mă bucur, nu știu dacă sunteți aceiași sau ați mai crescut. E clar că la cât vede moșul, sper să vadă bine, frumos sunteți toți. Și după scrisorelele primite, cred că și cu minți, domn primar zice că anul ăsta avem un brad așa de frumos că nu o să mai stau în căsuță, ci o să mă culc sub brad. Tare curios sunt. Unde ești, bradele? Aoleu! Are vârf că nu-l văd. E bine, e bine. Mulțumesc. Mulțumim, fiindcă a venit moșul, acum trebuie să aprindem și bradul, că nu se poate moș cu bradul stins. De asta i-am aici pe Darius și pe Daniel, cei doi băieți ai mei, pe care îi rog să apese pe buton când zic eu. 5, 4, 3, 1... Cade cerul pe noi, dragilor, să fugim sau să rămânem. Doamne frumoase! Felicitări, domn primar! Acesta fiind zisă, cu scuzele de rigoare, o rugăm pe doamna Veta Biri să-și continue programul. Să nu-l obosiți de astă seară pe Moș Crăciun, fiindcă va rămâne la noi în oraș. Au vrut să-l ia și în altă parte, dar nu are cum să plece, fiindcă are treabă multă. Sunt foarte mulți copii cu minți aici, care vor să-i aducă scrisorele. Și vă rog încă o dată să nu uitați de apelul care l-am făcut. Dacă aveți prea multe jucării, să știți că aici vom avea o căsuță pe care o va supraveghea chiar Moș Crăciun, iar de mâine puteți să aduceți o jucărie pentru copiii nevoiași. Vă mulțumesc și vă urez vizionare plăcută și numai bucurii. Merită să-l aplaudăm încă o dată pe domnul primar pentru tot ceea ce face pentru Râșnov. Să-i dea Dumnezeu sănătate și sărbători fericite, domnul primar.